Bun, înainte de a începe acest episod, vreau să clarific pur și simplu că primul episod v-a plăcut extrem de mult. Bă, a rupt canalul meu de YouTube, am strâns 8 like-uri, vă vine să credeți bine, asta e un număr foarte mic, dar pentru canalul meu e un număr foarte mare. Vă mulțumesc enorm de mult, gândiți-vă, vreau să strâng 4-5 like-uri, n-am strâns 4 like-uri, n-am strâns 5 like-uri, am strâns 8 like-uri, deci pur și simplu am văzut că v-a plăcut foarte mult, oameni buni, am avut și 3 comentarii pozitive și nici măcar un dislike, așa că v-a plăcut foarte mult și de ce să nu revenim și cu a doua poveste. Așa că hai să începem. Bun, această poveste începe ca orice poveste bună cu mine și cu Iuli la ora de matematică. La un moment dat am început să mă doară burta cam foarte tare. M-am dus la profesoară și am zis: Doamna, mi-e rău, mă doare burta. Cum adică te doare burta? Du-te și mănâncă. Ok, o să încerc. Zis și făcut, mi-am luat mâncarea în mână, m-am pus în bancă să o mănânc. Bă, dar durerea aia, dracu, nu mai trecea. Dar am dus ok, mai pălăvrăgeam cu Iuli, mai vorbeam cu el, fiindcă în ziua aceea urma să vină la mine acasă. Bă, dar la un moment dat am simțit că nu mai am mai putut. Și la un moment dat am tras o bășină, foarte puturoasă. Nu știu de ce mi s-a părut că bășina era cam umedă, dar ideea e că mi-am vârât ușor mâna în pantaloni și când am scos-o, surpriza a fost mare și neplăcută în același timp. Da, cred că v-ați dat și voi seama ce s-a întâmplat. Efectiv, m-am căcat pe mine. Am intrat în panică, nu mai știam ce să fac, m-am dus la profesor, i-am zis că am nevoie la baie. Apropo, mă scuzați, n-am găsit un wc, așa că am improvizat, n-am ce să fac. Bun, și ideea e că habar n-am cum de colegii mei n-au aflat, pentru că în clasă puțea ca dracu, nici nu e nevoie să intru în detalii. Deci puțea într-un hal, m-am grăbit repede și din fericire am reușit să fac să nu afle nimeni. Partea proastă era că nu puteam închide ușa, fiindcă ușile de la baie erau stricate, așa că mă simțeam și mai jenat. Însă la un moment dat a venit un puș la mine, iar eu l-am întrebat: Bă, știi cumva cum să închizi ușa asta? Că nu se închide drecului. Iar eu mi-a zis: Da, știu cum să o închid. Îi fuți un picior? Și gata. Bă, și a futut un picior, s-a închis, n-a mai deschis-o nici dracu. Atunci mă mai liniștisem, pentru că ăsta era un beneficiu pentru mine, că ușa era închisă și nimeni nu mă poate vedea. Dar după câteva secunde, nici nu m-am așezat bine pe budă, că aud un mare bum și ghiciți ce? Iuli cu colegul meu Rareș erau la ușă, au venit să vadă ce fac, pentru că i-a trimis învățătoarea mea. Atunci m-am panicat cel mai tare să mor eu. Au venit la mine și m-au întrebat dacă am terminat. Eu le-am zis că nu, bă, atunci eram cel mai stresat. Și după câteva minute, nici bine n-au plecat că a venit învățătoarea. Ei, ce bine mă simt! Bă, atunci m-am căcat pe mine și la propriu și la figurat. Deci atunci mă simțeam cel mai jenant. Dacă afla învățătoarea de incidentul meu, mă făceam de râsul clasei, cum s-ar zice. Așa că a venit pe la mine și mi-a zis: Andrei, e totul bine? Eu am zis: Da, totul e ok. Mi-a zis dacă poate să intre, i-am zis că da, doar speriat. Din fericire, doamna noastră, fiind o femeie bună, m-a înțeles, a zis că nu o să afle nimeni, dar partea ce mai nașpa era că era atât de penibil încât mă căcasem și pe chiloți, și pe ștramp, și pe pantalon și nu mai aveam ce să iau pe mine. Și am hotărât că ștrampii o să-mi iau invers, pantalonii o să-mi iau normal, fiindcă făcusem doar un pic, iar chiloții o să-i pun într-o pungă. Am făcut asta și din fericire am reușit să nu afle nimeni și nimeni nu știe în ziua de azi de incidentul meu. Mă rog, acum va ști mai multă lume, fiindcă voi publica acest lucru. Mă rog, după aia totul bine, totul frumos, m-am întors în casă și Iuli direct m-a întrebat: Bă, ce-ai pățit, bă? Dar în plus, din când am înțeles, Iuli a trimis-o pe doamna, deoarece era frică că vomitam. Plus că am avut o fobie foarte mare cu vomitatul și Iuli credea că vomitam și vrea să o trimită pe doamna să vadă dacă chiar vomitam. Deci, practic, nu era cum credeam eu că ea l-a trimis pe Iuli. Și cam asta a fost și cu fureala mea de la școală, așa cum i-am zis eu. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să dați un bun buton like, să vă abonați la canal și să dați un follow pe Instagram și pe TikTok, fiindcă acolo postez cel mai des. Iar morala poveștii de fapt, dacă stau să mă gândesc, nu e nicio morală. Da, ba e una. Bă, niciodată să nu tragi bășini la școală, fiindcă s-ar putea să-ți iasă una cu miez. Cheers! Dar înainte să închei episodul, nu uitați să vă abonați la canalul Mintea lui Andrew. Este un canal foarte fain pe care puteți găsi diferite curiozități, cum ar fi cum să faci o piesă ca 5 Gang VIP în 4 minute și multe altele. O să vă las link-ul în descriere către canal.